Bine v-am găsit la un alt episod cu mine, Crape. Aici sunt cu Daniel. Bună! Și Sebi. Bună! Salut! Poți să spui Sebi. Aia. Da! Că Mi-a canal- schimbat numele pe canal, dar acum încolo o să mă numesc Băi, ia uitați-vă la mine, când sar Regele și merg în aer, parcă zbor, sau nu Da, știu. dar eu mă fac părți. Bine, A, da, hai. și eu. Bine, hai. Uitați-mi să mă dau. Continuă cu față, înainte. Noi avem o serie de Minecraft. Și- Daniel, tu fiecare trebuie să spui asta. Fiecare episod. Nu, da, am zis. Că noi n-am mai filmat de mult, că nu prea am avut timp. Păi nu, îi place Minecraft-ul, mă. Păi da, n-am avut timp. E fan, mă. Uite, Daniel va sta aici în camera de end. Ce? Ai, mă, ce doienți, camera mea. Nu Bă, că ai cine de mi-a end. furat? N-ai voie cu ăla. Bă, știu că avea ceva în cuvânt. Cine mi-a furat-o? Voi n-aveți voie să ghiciți ce e în cufărul, uite acesta. N-aveți voie să știți ce e în cufărul ăsta. Bă, cine pune mi-a furat ce? Aveam și eu. Asta e soba mea. Salamita. Asta e soba mea, n-aveți voie să intrați în ea. Bine. O să mai modific camera mea. Dă-te-mă puțin mai încolo. Ce camera ta? Al de end. Vreau să verific. Vreau să verific și eu ceva. Au, băi! O să mai schimb din camera asta. O să fur câțiva lemn și o să fur. Nu mai le spune. Am furat deja. E cam mică cămăruța. Zici că e o cămăruță. O debara. În debara dorm eu, mă. Da, mă, sigur. Bă, stai, bă, ce fac eu? Eu vreau să-mi craftez lucruri. La crafting, mă, pui mie, dar sărac rău, dă N-am nimic decât o bucată, dar nu e furată. Iau și o tărnă capul acesta. Dar stai, Bine. bă, nu trebuia să o zic în public am furat-o. Iau și eu niște piatră. Dar ce faci, mă, cu piatra? Să o bagi în creier. O să fac ceva. Să o bagi în creier. Nu ne-ai gata. Să o bag ție pe gât. Sebi, gata. Să o bagi în Da, da, că o pleci filmarea. Hai, cine merge fărică? Dar cine, băi, eu îmi pun lacă dacă mai întreb. Băi, ești Băi, ce șmecherie e căluțul. Au, băi, dai cu pământ în mine, ești de modă veche. Am dat salut cu. Bă, da. Chiar vorbeai, eu n-am vorbit serios, mă. Dacă mai enervat, am căzut de la tine în Bă, cameră. care-i dă cu Săbian mie sau ce-am făcut? Că mă doare. Băi, pleacă, bă, tu dai că... Mario! Ai zis că l-ai fulat. Mario! Dar n-ai- Nu! Dar aici că l-ai fulat. De ce nu pui piatră? De ce nu pui pământ? E că e mai șmechercule, mi-a-dă-te tu. Bine, și Bă, mi-a închis ușa în față. Bă, dar chiar nu se Salut! vede. O să fac niște modificări la căsuță. Eu fac- La camera, adică. Eu fac niște modificări mai bune. hai să dau să-i salut cu Daniel. Asta e Daniele! Uite mă, da și. De ce ai nevoie de drumul ca să faci asta? Salut. Nu ai da, că dau și eu. Am dat salut. Salut. Dar te întreb, de ce îți plăcea cu Mai bătrâni. Du-te mă de aici de bătrân. Ești prea bătrân pentru mine. Dar nu e de dat. Daniele, dacă mai îl vezi. Băi, ești prea bătrân. Bă, Daniele, Băi, doar Sebi. 10 secunde să fugi. 10, Stai, mă. 9, Băi, Sebi, tu ești cel mai tânăr la aici. 6, 5, Acilea, 4, 3, 2, 1. stânăr? Stânăr eu, mă? Tu ești cel mai tânăr la aici. Daniele, zic să fugi. Hai, mă, mă lași. Nu, cine, bă, eu să pun... Oh, Bă, cine mi-a furat un... Dai ceva. Nimic. Sebi, chiar când vreau să iau pe gaură, tu... Ce gaură. Pe gaură, simțul gaurii. Ia zi, Simt, bă, hoțul, intra pe gaură la casa mea să-mi furi. Sim- Ca să ajung mai repede la Daniel să stau. simțul găurii. Stai, mă, Opa, noroc. Bă, Daniele, bă, Nu mai dă că mor. este. Bine. Daniele, ia să mă uit eu puțin la tine, mă, că vreau să văd ceva. Nu ai voie. Da, de aici. Bă, păi uite, mă, eu am controlele mici și abia apăs pe ele. Nu, la fel ai. Ia, La fel ca noi ai controlele. Dar abia apăs pe ele, să știi, că abia le prind. Bine, ai că să văd dacă pot să se dă mai mare. Ia, Intră în setting. stai puțin, să pun... Nu pune pauză. Pun puțin de... Nu o să ne culci. Că noi. Depuneți pauză. Iu. Depuneți Sebi, că noi o să încheiem înaintea ta. Filmarea. Nu pot să închid și atunci. Treaba ta. La video. Și... Cucurigu, boier mare. Ah! Căsuța mea e distrusă. Mi-ați vandalizat căsuța.
Băi, de ce mi-ați vandalizat căsuța? Și am revenit cu pauza mea cumplită. Să vă dau. Bă, da. Sunt necivilizat. Eu las ușa deschisă să vină hoții. Din ce încerc să fac eu. Și nu iei la setări. Și ce zic? De ce ai cuiat ușa? Bă, ia să calul pe geamul meu. S-au otravit cu mâncării de pui. Du-te mă, Daci. Du-te mă, Dacile. Ce ai mâncat? Asta. Ești în fața televiziunii, băi, ce ai mâncat? Bă, dar mai dai mie, bă! Carne stricată. Bă, străcatul, dacă mai dai mie odată, Ia și tu că e bună. nu-i bună. Are după stroi. Păi, de ce mănânci, bă? Să-mi place stroi. Bă, eu dacă stau aici știu de ce, dacă e ziua sau noapte. Bă, ia veniți încoa. Ia intră Mario la mine că stă. În cameră, adică. mai mari. Ia? Bă, dar trebuia să-ți mulți și tu pe Hai. Băi, Mario, unde ești? Vin. mine, bă, între mine. Ia să-mi vezi căsuța cum arată. Camera. Să-mi văd, bă, că nu ies afară. Eu știu dacă e ziua sau noapte. E zi. Păi știu că e zi. Ia de Că la văd. tine ușa. Pe ce cauți la... Bă, nu mai de ce spargi? Nu mai sebi. Arată urât. Nu arată. Dar să spun ceva. Dăien se va supăra pe tine. Cine? Dăien. De ce? Că am modificat camera. Eu nu mai joc cu tine, Sebi. Bă, poți să Daniela, lasă așa că se supără pe tine, Dăien. Că l-a făcut camera. Da, mă, e the end, deci nu e vina mea, tu le-ai spart. Eu ți-am Băi spus, și... eu ți-am spus să nu construiesc nimic. E camera mea construit ce vrea, bă. Să nu umbli în țes. Bă, tu n-ai Decât auzit? în pat și în somn. Bă, tu ai auzit în prima sau n-ai Mă, auzit? mai bine făceam direct noi o mapă. Eu stau să fac ce vreți voi. Băi, camera mea fac ce vreau eu, nea, bă, că e a mea, uite-mă, tu mai încerci asta să-mi pune meu din camera, mă, că e camera mea, mă, uite, mă. Nu știu ce am vorbit atâta. Băi, camera mea, mă, ce... Mario, ești tăpit! Hai, bă, Mario, ești prost! Că de 1 aprilie. Bă, Mario, ies! Dar să ai făcut și Daniel. Ești tăpit. Dar nu mai face pe toți stâmpiți, că poate ești tu. Da. Dar el de ce nu e? Ca să întreb tu. Uite că mi-a pierdut o bucată de limb. Și ca să întreb Mi-a tu. venit o idee. Bă, Mario, hai, așa. Mulțumesc pentru o bucată din pământ, ok? Nu o să fac nimic cu ea, decât o pun în debană la mine. Am încuiat ușa. O descui. O dau porc dacă vreau. Uite și tu cât de porc poate să fie un om. Dă-te la o parte. Uite. Nu să poate, bă, ești rău! Mi-ai luat pământul. Am reparat eu că la mine. Adu pământul înapoi. Nu ți-l luăm. Aia, dacă ai reparat ceva, nu. Că aveam ăla al pământul tău la mine. Fii cochil cu mine și nu te mai ceta cu mine, mă. Păi ce facem Dar- aici? Război? Bă, Da. tâmpitule, dar numai dacă mă doare. Uite, mi-a luat jumătate aproape de viață. V-am O, văzut. mă, vorbiți... De ce aveți, mă, de vorbiți atâta? Bă, dar tu ce ai, mă, de te bani? E dat cu moi. Că n-am văzut niciun mov. Băi, îi la modă. Eu cred că nu e de acum, că n-am pierdut nimic din Eu am pierdut. pulpiță. Din pulpiță? Băi, E cu mobi atunci. Îi la modă. E bine că e cu mobi. Este normă. Văd undeva o lumină, mă duc acolo. I-a pus lumină în casă. Eu sunt șmecher, da. Lipsește un loc, dar nu mă mai duc eu. Bă, băieți, hai să ne culcăm, vreți? Uitați că am văzut ceva luminos. Nu ne culcăm acum. Cu skeletonul! Ai, ce bine e să stai în casă. Ai, ce bine e să fur de la alții când ei nu știu. Ți-a luat skeletul cu zombiul la bătaie, uitați ce miracol. Miracolul de Crăciun, ne învăț acum. Unde bă că a trecut Crăciun? A trecut, mă, de când? De câțiva ani. De câțiva ani și eu deja ne-a pus decorațiunile, mă. Bă, dar chiar atât de rău. Zombilul, zombilul! Zombirei, eu nu pot să te omul, strong. Ia skeletonul, gata, fi de aici. Eu îmi pun ceva. Bă, dar de ce ați făcut așa înalt chestia aia? Ce, mă? Ca să găsesc casa, dacă o pierzi. Am văzut și eu săgețile lui domnul. Domnul Skeleton, mă, că știi cine era, mă? Eu sunt. De fapt nu eu am tras cu ele, dar Am luat o găină, chicken.
Hai, mă, și acum... A mea? Încep cu ușile. Doamne, ce bine e să furi. E bine ca pâinea caldă când o mănânci. La mine s-a încheiat ușile, se deschide Și? mine. Băi, asta e casa mea? E, bine. Hai să batem ceva. 1, 2, 3. Bă, te-ai băut și tu geamuri, mă, Sebi. Doamne, bă, asta e casa mea, nu mi le sparge. La mine s-a încheiat ușile. Se uita ce ai furat. De ce ai furat? E stupid. Și tu mi le-ai spart. Da, nu era casa ta. Da, pot... Bă, cine e vinată dacă vine mobi aici? Se vrea să încuiem acolo ca să nu mai dă! Băi! Bă, dar nu mai dă al mine! Da, Că mi-ai jumătate viață cu sabia. Unde? Du-te la o parte. Dar nu mai dă, bă, ești... Vreau să spun furul iar înapoi. Bă, lăsați-mă să intru. Nu lăsa, bă! Că nu mai am târnă cop. Eu țigan, bă, fur tot ce vreau. Hai, mă! N-ai voie, am zis că se Băi, încuie. nu batea să te ia, că n-ai ieșit la tine. Ai văzut cum, mă, cum se intră. Băi! Am astupat! Astup! Astupat! Las-mi oasie! Nu mi las. Gata. Am mai dat Doniel. Ignorați. Da. L-am încuiat. Are și el, bă, că are cum să spargă pământul. Nu. Bă, da, Mario... Mario! Ai stricat casa, bravo. Păi că tu ai început să mă pui. Nu m-a lăsat și... Ești rău, Daniel. Mâine mă duc să-mi iau iar. Ce ții? Mi iau iar. Hai la somn. Ne băgăm la somn? Da, mie mi-e sunt obosit. Fiindcă Daniel are nebit toată ziua. N-a făcut și el puțină treabă. N-a dat și el puțin la sapă, bă. Bă, am dat cu târnăcop. Am o plată, bă! Băi, Hai mă, gata cu apa ta. bă, Bă, nu vă băgați la somn, că eu să dau la somn. nu o să lasă. Bă, Mario, doagă de la somn. Nu vreau. Eu nici eu nu-mi bagă până acum la somn. Bă, Na, dați-mi și mie mâncare, că acum... zi-mă când închem. O, bă, că e încă 12, mai e 12 minute până acum. Mai bine, mă, la mine mai e puțin. Bine, Ce? cine nu se culcă? Eu mă culc. Uite. Am și Daniel dovada. ăsta. Dați-mi mâncare! Am un martor, un grere. Vrei să-ți dau de mâncare că mai bine îți dau la puțină cop. Nu, că mor! Mea și picioaca. O lovitură, că m-am dat și mor. Băi, culcați-vă. Nu-mi dă. Da, bă. Păi da. Mario, care Omoară, e le ăla? fur eu toate itemele și mă mut. Păi da. N-a zis nimic, n-ați auzit nimic. M-am auzit în Ce bine e să dorm în patul meu dimineața. Da, eu dor, hai, culcați-vă. Bine, mă culc. Atât de că vreau să mă mor de sebi. Hai, culcă-te. Eu să la somn. Ba nu, Am dovada. acum s-a pus la somn, că-l vedeam. Nu e adevărat. Păi și eu vedeam la tine, deci tu... Să scrieți în comentarii dacă apreciați seria de Minecraft. Da, și mie. O să fac Hai, cât mai multe zi mie. Ce mai faci pe mine foarte fericită? Ar și numărul de abonați și buton de like. Lake, Bine. țicălic. Bă, mult s-a dus la bă. Daniele, te-ai dus să dai la sapă în sfârșit. Nu mă lași. Am o treabă. Mario, te-ai dus să dai tu la sapă. Nu m-am dus să omor un gripul. Bă, cu ce omoară. Bă, îți iau... Oameni buni, uitați-vă la spectacol. Mario vs. Gripper. Cine a câștigat? Să vedem cine o să câștige. Cam care o să câștige? A câștigat Gripperul, ce minunăție! Hai să-i pun eu aici și să mă mut în țara asta. Ți-ai spus? Bă, n-am spus nimic, bă, dar tu cum ai auzit, bă, că doar ești mort. Nu. Eu acum să ți le pun în grupă, bă, nu te teme, nu te teme. Ce stea, mă? Ai uitat să-i... Bă, e 14 minute. Oricum. Bine, hai să încheiem. Hai o să fie sfârșitul. Asta de Daniel, că încheiem după ce-mi dai trebuie item-ul. Bă, ce le dau? Oleu, ce mai nevezi. Așa. Hai mă, dă-mi și pasia. Ăsta și ăsta, gata. Aici o să încheiem? Acum? Acum? Trebuie puțin să pun pietrele. Haide, mă! Mă vreau să am niciun item. Mai- Nu mă lăsai bine. Hai, O să încheiem pa, episodul. Pa, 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 lume! pa, Eu vreau să dați pa, pa, lume, ne vedem data viitoare. Ne vedem data viitoare. Pa, pa.